Ia zi-mă, unde faci revelionul până la urmă? Am auzit că e o petrecere la Palatul Universul. Vine ăsta de la Ninja Tune, DJ Food. Așa mai e de la noi de aici din grădină, ăsta de la 1, Buni și Giurgică de la Not So Common Event ăsta, Not So Common DJ, cum se numește el. Deci mergi și tu acolo. Și ăia micii? Stai să-i întreb, băi, veniți și voi? Ha? Da, frate, normal că venim și noi. Ce crezi că o să frecăm discurile aici în curte? Dacă nu veniți,